Alexi, la un episod, astăzi suntem alături de Sebi pe acest hobby mirobolant în care trebuie să ghicim liniile. Da, și ca să știți, vă las în descriere canalul lui. Azi am mai făcut un videoclip cu Backrooms și să-mi spuneți dacă vă place. Intrați și la el, îl cheamă Axolot Gamer. Intrați și la el să-i dați un subscribe, că vrea și el 20-30 de abonați. Eu v-am zis și în episodul trecut, dacă facem 200 de abonați până la ziua mea, care este pe 19 martie, facem live cu abonații și aleg ce joc vor ei. Hai să mă dau și de pe mult. Gata, bro, am revenit. Văd că te-ai dus, așteaptă-mă și pe mine. Ok, am înțeles, m-am aruncat de pe hartă. Ce-mi vinea un Nemo după mine. Atunci, nu știu ce să-ți mai zic. Da, ok, am înțeles, mi-am luat troll. Că na, știam eu ăstea. I can't pretenders. O, da, așteaptă-mă și pe mine, gen. Dar cum ai ajuns la stage 4? Nu știu, Am picat. că-s bun. Bă, chiar sunt bun! Bă, stai, bă, că am picat din nou. Aici ai Portocaliu. portocaliu. Frate, că acum e... Roșu. E roșu. Wow. Bă, dar nu mai trișa. Nu mai fă schema aia, n-ai voie. Aici e boate. Oh. Acum e zic că e albastru. E roșu, mă. Da, mă, da, e roșu. Bă, nu mai fă așa. Albastru și verde. Ăla a căzut pe lângă. Albastru închis. Era și eu să spun. Galben. Albastru. Portocaliu. Verde. Da, mă, da. Acum e albastru închis. Mă gândeam că este galben. Nu e galben. Bro, ăsta trișează șobolanul. E roșu. Portocaliu. Verde. Am căzut. Nu, verde a fost. Da, mă, da, e portocaliu. Ăla a trecut pe lângă, fii atent. Varu. Nu, e albastru deschis. Nu e cam... What? Eu am căzut. Stai puțin că... Da. Stați că mă uit pe videoclip, bă. Da, apare nu m-am dus pe albastru. E albastru închis. Ok, să înțeleg că nu e albastru închis. Așteaptă-mă. E roșu! E roșu! Acum e albastru, mă. Albastru. Chiar e alba. Albastru închis. E albastru închis? Da, uite. Gen... Just open your mouth. Dude. What the heck, ce ai, bă? Cântam. Era deschis, parcă. Albastru deschis. Nu e albastru deschis, nu e albastru deschis. Ba da, mă, da, era albastru deschis. După era roșu. Și după e galben. Galben și după e portocaliu. Portocaliu. Portocalos. Fii că e mov. Portocalos. Mamă, dar e greu, bă, chiar e greu. E verde. Bă, chiar e verde. Ai, că e verde. Chiar e verde? Nu. Roșu. E roșu. Ține-mă pe... Eu stai Verde. Nu e verde. Dar știu că primul e roșu.
Portocaliu. Portocaliu. Acum vezi că e galben. Du-te pe galben, du-te pe galben. E mov. E mov. Ah. Am zis că e dă troll jocul, 5 dar nu. minute. Roșu. Aici era... Portocaliu, bă. Vezi că nu e galben. Aici e verde? Albastru chis. Du-te pe verde. Du-te pe albastru chis. Mm, E verde. E verde. Am mers. Ăla trișează. Ăla trișează. Da, știu. Bă, ce e acolo? Bă, așteptați-mă. Deschis. Nu. Și acum e portocaliu ăla. Nu, e galben. Așa, mă. Ia. Nu, bă, nu ăsta a apăsat, bă, click ăla, unde vrea să se ducă și îi se duce automat. Vezi? Și așa câștigi ăstea. Știi? Da, mă, da, lol. Vezi, te duce. Dar tu te joci de pe telefon, dar eu nu merge la mine că știi, sunt pe laptop. Bă, vezi că merge și pe laptop. Ce? Numai... Dă-te, bă! Da. Ia, eu nu ți du-te. Am dat până la final. Stai o secundă. Nu gol, pe mine. Deci settings. Dai în loc de... Da, la movement. Click to move. Nu merge. Dai click stânga. Click stânga. Bă, ce tare! Ca acolo. Gata, ce ușor e. Cel mai easy hobby. Yay! Bă, mi s-a instalat Project Playtime-ul, mi-a dat asta. Notificare. GG! Mă duc până și pe checkpoint. Bă, ne jucăm mâine? Dacă putem. Dacă mi se repară laptopul, da. Ei, ce șmecher a fost, e cu ușor. Dar eu de ce la pălăria aia? Ah, mi-am luat și... Bă, eu nu zici bine? Uite-te în sus. Stă cum zbor? Stă cum? Ah, ți-ai luat... Asta. Nu mi-am luat de ăla. Eu mă duc cu bilecuri cu eu, tu n-ai de-astea. Eu am. Ca să știți, guys, cel mai easy hobby de pe planeta Pământ există. Tu filmai? Nu? Ba da. Ba nu? Țăcanule. Ba da. Vrei să știi ceva? Pa. It's raining tacos, I brought from the sky. Tacos, you don't need to ask. Sebi, uite-te în spate. Să te uiți în spate. Bă, uite-te în spate. Tu deja ai ieșit? Nu te văd. Nu, n-am ieșit. Eu sunt ceruri. Bă, Nu vezi? nu. Nu vezi. Hai la... Dar tu mă vezi? Nu vezi. Dar eu nu putem să ne vedem bura. Te-ai dus prea în sus, bă. Nu poți să vezi dura. Miau, miau, miau. Bă, hai la spawn. Ha? Hai la spawn. Acum. Și să facem concurs. Să facem concurs și ne ajungem mai rapid. Aici, pe checkpoint. Bun. Sebi, 3, 2, 1 și start. Dubi!
Ce? Ce faci, bă? Nici nu te văd. Ce faci? Tot ce și doar din ăsta de spii. Ba, nu e. Da. Ghilimele. Ba, nu, mă, nu e. Cine e? Bro, nu e. E. Bro, crede-mă. Nu stâlhar. Cum ești tu. Skibidi dup, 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 dup. Yes, yes, yes. Skip. Skibidi dip, skibidi double, yeah. Bă, hackerule, gata. Bă, hacker de 2 lei, gata. Nu sunt hacker de 2 lei, sunt hacker care câștigă lumea. O, ca să înțeleg că ești cel mai hacker dintre hacker. Ești o mașină. Pâine. Da, nu încerca să... Nu te du niciodată când mergi cu move click-ul cu viteză foarte mare. Ia. Iar? Dacă nu mă crezi, încearcă. Că o să te zăpăcească. Efectiv, o să pici. Am viteza așa de mare încât eu mă întorc înapoi la start. Eu chiar mă întorc înapoi la start, nu mă crezi? Am un speed, eu nu știu. What the Am 5 heck? speed. Bă, noi normal mergem cu cât speed mergem? Normal, așa. Dai că vede că lași pe băiat. Hai băiatul, hai. Bă, eu nu te pot să cânt și eu. Nu. Bine, cânt. It's raining. Bă, după aia s-a activat. N-am voie să cânt. Ia, ziceți și voi dacă pot să cânt. Că eu o să cânt. O să cânt, nu-mi pasă. It's raining tacos. I brought to the sky. Tacos. You don't need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining Bă, tacos. taci puțin că lași pe un băiat să treacă. Ce? Lași pe un băiat să treacă. Nham, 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 Yum. nham. Uite-l, bă! Am cântat. Ha? Uite-l, bă. Bă, dacă vedeau abonații mei ce am făcut aici pe hartă cu ăstea care văd eu. Gata, bru, te-am ajutat, brudere. Mamă. Nham, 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 nham. Cred că ăsta n-a înțeles nimic cum le-am ghicit pe toate. Eu ne știm. Cu 100.000 n-a înțeles cum le-am ghicit pe toate. Bun, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like. Așteptăm să vedem dacă facem 200 de abonați, să vedem când facem live-ul, că poate... Da, a închis. Că poate intră și Sebi cu noi pe live. Când facem 200 de abonați. Și ajutați-l, vă rog frumos și pe el să facă 30 de abonați sau 20. Dați-ne și nouă, vă rog frumos. Un like vrem. Cel mai multe like-uri la episodul meu sunt 2. Măcar ajutați-mă să bat recordul de like-uri. Să fac 3 like-uri. Hai, vă rog. Acesta a fost episodul meu. La revedere. Pa, pa.